super! Te pun o ce frumos! Așa sunt era și în copilărie. Ziceai, poți să am o foaie nouă. N-avem albastru închis. Tu, din tot ce am văzut, Adop cel mai fain! eu vă stau inspirat. Zwei los! Oha! Ah, wie schön! Geburtstag, viel Glück! Puneți o dorință. Hai să mâncăm toți din asta, așa. Nu. Eu nu mă văd, mă! Nici eu nu mă văd. Hai, că eu mă văd bine. Cam așa ne pregătim noi de poze. Paul, culoare nu vă vede! Nu ne vedem toți. Nu mai ce să împingă ăștia. Wow, a cui e asta? A mea. Bun, las că e bine.